Try Extract Free. In the final circle, every frame matters. Mă duc la baie, să fac treaba mea. După aceea, dragi prieteni, am zis să fac un live. Ca așa. Nu vreau să vorbesc, nu prea îmi place să vorbesc, mai ales că mă sun. N-am eu un cod, dar e foarte șmecher pe telefonul tata, dar mi-am luat telefonul ăsta. Mi se spărsese telefonul ăla și mi-am luat altul. Dacă vreți, căutați-mă acolo Lucas Parasos, PC, Cipi, ca să știți. Lucas Parasos, Cipi. Să intrăm, uite așa, pe la un test, asta se înseamnă că mi se întâmplă cu telefonul ăsta. O să fac. Nu știu dacă o să fac la un test, o să mă duc la uitați. Poate mâine o să fac un live mai mare, asta știți. Până la urmă... A venit timpul, vulpița mea. Trebuie să ne întoarcem la magazine, în Anglia. Ai grijă de tine, ursule. Te așteptăm noi, eu și tu. Sună-ne în fiecare zi. Nu pleca, unchiul Bruno. Stai cu mine. Băga mea și mi se rupe inima. Hai că am tort, îți promit. Nu mai plânge, că plâng și eu. Dacă mai stăm un minut, nu mai plecăm deloc. Ba, comoara mea, ascult-o pe mami. Tati se întoarce repede. Vă iubesc, putu-i greu e. Mi-e dor de ei deja, băieți. De-abia am decolat și deja mă doare sufletul. Știu, frate, dar muncim, facem bani și aducem și pe ei aici. Hai, cu capul sus. Băieți, ce naiba s-a întâmplat cu magazinul nostru? Nu se poate, nu. Spunem că visez. Putui, ne-au spart geamurile, ne-au scris pe pereți, ne-au răsturnat tot. Cine a făcut asta? Mi-au distrus grătarul de mici. Băga mea și ăla era sfânt. Ăla hrănea. Câtă muncă, frate. Tot ce-am construit, distrus într-o noapte de niște lași. Revenge tastes sweeter with superior firepower. Less chatter, more chat. Cine ți-a făcut asta? Ursule, plângi după un... Dacă m-am uitat la televizor, eram atras. Că dacă nu vine pe